un experiment danez filmat cu actori, transformat în film, care a luat Oscarul, ne pune pe gânduri și pe noi aici în România, de cât alcool ai nevoie ca să fii mai bun în munca ta și mai ales pentru cât timp să păstrezi alcoolul în sistem. Un experiment danez și relevanța lui pentru România. În această seară, specialiștii vin alături de noi la jurnal, ne explică. Începem! Începem cu președintele Klaus Iohannis, care anunță că cei vaccinați ar putea avea anumite beneficii. Mai ales că suntem deja în situația în care numai cine nu vrea nu se vaccinează. Șeful statului apreciază că libertățile ar putea apărea la sfârșitul lunii mai, începutul lunii iunie. Încurajarea vaccinării poate să meargă până acolo unde persoanele vaccinate vor putea să beneficieze de un acces mai facil în anumite zone și persoanele nevaccinate să beneficieze și ele de anumite măsuri. Până acum am avut relativ puține doze de vaccin și a fost nevoie de o programare strictă și pe categorii. Într-un viitor previzibil, cam pe la sfârșitul lui mai sau în iunie, vom avea suficiente doze pentru oricine dorește să se vaccineze. Și atunci, cu siguranță, va apărea întrebarea, ok, dacă oricine se poate vaccina, atunci cei care se vaccinează, înțeleg nevoia acestei campanii naționale, trebuie să simtă acest lucru și prin anumite măsuri administrative. Deci este foarte posibil ca la un moment dat, repet, atunci când vor fi suficiente doze disponibile pentru oricine, să existe o încurajare pentru cei care s-au vaccinat. Orice persoană e liberă să promoveze vaccinarea, inclusiv cântăreții de manele, spune coordonatorul campaniei Valeriu Gheorghiță. Medicul a declarat că s-a gândit la această variantă, însă a precizat că nu e nevoie de o decizie a autorităților în acest sens. Pe de altă parte, Călin Alexandru, director în cadrul Departamentului pentru Situații de Urgență, a dat exemplul membrilor trupei Cargo, care s-au implicat weekendul trecut în maratonul de la Timișoara. Ați putea lua în calcul implicarea cântăreților de manele în promovarea acestei campanii de vaccinare? Părea potrivit? V-ați vedea făcând așa ceva? Este un aspect la care vă mărturisesc că m-am gândit. Cred că o persoană care poate să aducă un plus în ceea ce privește vaccinarea, poate să-și găsească locul în acest demers de comunicare și de demers de activități pro-vaccinare. Însă, nu cred că trebuie să așteptăm, dacă vreți, o decizie la nivel central, ca o persoană, indiferent cine este, să susțină campania de vaccinare. Acest lucru se poate face individual, poate face sub mai multe forme și nu cred că trebuie să existe, dacă vreți, un cadru organizat la nivel central. Nu trebuie să ne uităm doar la persoane care se bucură, dacă vreți, de un număr care au o popularitate foarte crescută, însă și persoana care este vaccinată reprezintă un exemplu pentru cei din jurul lui. Și puterea exemplului este importantă. Și în acest fel putem să creștem numărul de persoane vaccinate. Avem un exemplu în acest sens cu trupa Cargo, care s-a implicat în maratonul de la Timișoara. Deci sunt cântăreți de rock. Fiecare cântăreț are propriul lui public. Deci dacă pot să aducă un plus în campania de vaccinare, atunci sunt bineveniți. Un polițist din București este anchetat pentru că s-a dus la pensat în timp ce era de serviciu. Ați înțeles bine, la pensat. A fost părât de jandarmul pe care l-a lăsat să patruleze singur, care l-ar fi avertizat că nu e în regulă ce face, nu că se ducea la pensat, ci că făcea altceva decât să patruleze. Ba chiar militarul a mers singur la o intervenție de urgență, la care agentul de poliție a ajuns cu întârziere, pentru că era în altă parte, s-a lăsat cu cercetare disciplinară, ba chiar că a fost vorba despre audiere a cosmeticienei, care a admis, a recunoscut, adică, că agentul i-a fost client.
Agentul era în tura de noapte pe 23 ianuarie și făcea echipă cu un jandarm. Cei doi au patrulat circa o oră de la intrarea în tură pe străzile din sectorul 2 al capitalei, moment în care polițistul și-a anunțat colegul că trebuie să facă o pauză pentru că are programare. L-a pensat. În timp ce polițistul era la salonul de înfrumusețare și jandarmul aștepta în mașină, dispeceratul a cerut tuturor echipajelor din teren să intervine de urgență la un caz important. Jandarmul le explica superiorilor că nu poate răspunde apelul lui de urgență pentru că polițistul lipsește. Poliția a deschis o anchetă. Agentul a susținut că nu a răspuns apelului pentru că era într-o misiune de filaj. Raportul intern al Poliției Capitalei a ajuns însă la altă concluzie. Susținerile agentului de poliție nu pot fi apreciate ca sincere, având în vedere declarația holografă a doamnei Cosmetician, precum și raportul întocmit de sergentul major din cadrul Direcției Generale de Jandarmi a municipiului București. Agentul era nou în profesie, dar absolvise Academia de Poliție. Agentul cercetat a intrat în poliție în urmă cu 2 ani, face parte din promoția anului 2019. Are 32 de ani și a absolvit 2 facultăți, dintre care una este Academia de Studii Economice. Dacă polițistul va fi găsit vinovat după cercetarea disciplinară, riscă de la o mustrare scrisă până la excluderea din profesie. Liviu Dragnea a pierdut procesul la capătul căruia spera să obțină eliberarea condiționată, să iasă mai repede din închisoare. Judecătorii au respins solicitarea, au decis că poate să facă din nou demersuri pentru eliberarea anticipată peste 2 luni. Hotărârea nu e definitivă, așa că e de așteptat ca Dragnea să o conteste. Haideți să vedem cum a decurs ședința de judecată de astăzi. Exact în ziua în care se împlineau 23 de luni de la încarcerare, Liviu Dragnea și-a susținut în fața instanței, prin videoconferință, din cauza pandemiei, cererea de eliberare condiționată. Cred că îndeplinesc condițiile. Cred că am stat destul în penitenciar. Nu cred că reprezint un pericol. Eventual pot face bine. Rămâne la dumneavoastră decizia de oportunitate a eliberării, i-a transmis fostul politician judecătoarei care tocmai ascultase argumentele apărării. Așa cum rezultă din avizul care se află la dosar, comisia de liberare, analizând întreg dosarul acestuia din cadrul penitenciarului, pe toată perioada cât a executat această pedeapsă, a constatat că întrunește absolutamente toate condițiile, a avut un comportament pozitiv și au propus în unanimitate admiterea liberării condiționate. Tot pentru a convinge instanța, Dragnea a depus la dosar dovada că a plătit prejudiciul din dosar, dar și că o firmă este dispusă să-l angajeze odată eliberat. De cealaltă parte, DNA s-a opus eliberării condiționate. Reprezentantul DNA s-a opus eliberării condiționate, ba chiar a cerut judecătorului să fixeze un termen pentru formularea unei noi solicitări peste jumătate de an. Principalul argument al parchetului, mesajele pe care le-a transmis Liviu Dragnea direct sau prin intermediul altor persoane din detenție, arată că nu a înțeles că a fost condamnat pentru că a încălcat legea și că, în continuare, consideră că în spatele detenției se află rațiuni politice. Liviu Dragnea a fost condamnat definitiv în mai 2019 la 3 ani și 6 luni de închisoare în dosarul angajărilor fictive de la protecția copilului Telorman. Mai este cercetat în dosarul Teldrum, aflat încă în anchetă la DNA. Reacția parlamentarului liberal Benoni Ardelean, care a fost prins băut la volan, el spune că va contesta sancțiunea și explică faptul că rezultatul de pe etilotest are legătură cu tratamentul de tensiune pe care îl ia. Vă reamintesc, deputatul PNL a fost oprit aseară la un filtru de polițiști în centrul capitalei. Aparatul etilotest a arătat o valoare de 0,11 la 1000 în aerul expirat, așa că parlamentarul s-a ales cu o sancțiune de 1300 de lei și cu suspendarea dreptului de a conduce pentru 90 de zile. Verificări interne în poliția Prahova după ce o filmare cu o mașină care circula pe contrasens cu viteză a devenit virală. Băi, băiatule. Imaginile au fost postate seara trecută pe un grup de Facebook, iar în comentarii șoferul susține că a sunat de 2 ori la 112 pentru a reclama incidentul, însă, deși dispecerul de la poliție îi promitea că mașina va fi oprită, asta nu s-a întâmplat preț de kilometri buni. Polițiștii au identificat proprietarul mașinii, care va fi chemat la audieri. Anchetatorii vor stabili dacă era la volan proprietarul sau împrumutase mașina cuiva în acea noapte.
Între timp, la Poliția Prahova a fost demarată o anchetă internă față de polițiștii care ar fi trebuit să oprească mașina care a circulat pe contrasens kilometri întregi. Cred că a ieșit de pe pasarela care se iese din Comarnic. Eu făcând drumul ăsta foarte des, am mai văzut mașini care nu știu cum naiba nimeresc de ies invers. I-am dat claxoane, faze lungi, dădeam cu faza lungă, cum se vede și pe filmare, să-i atenționez pe aia din față care veneau mai degrabă. Deci, kamikaze, ce să mai... Prima oară mi-a răspuns la 112 operatoare, m-a dat la poliție și polițistul mi-a zis că o să oprească mașina respectivă la Comarnic. Trecând de Comarnic, început să urcăm postada, noi mergeam spre Brașov, deci, și am văzut că nu, nici urmă de poliție, nimic, am mai sunat odată la 112, iar aceeași operatoare, același polițai, ce da, că am anunțat la Poliția Națională, deci nu știu el de la ce poliție era, și că opresc la Tinaia, unde nici vorbă, iarăși a trecut ca prin brânză. Mihai Chirica, primarul Iașului, este inculpat în dosarul concesiunilor instrumentat de DIICOT, în care se vorbește despre constituirea unui grup infracțional organizat și înșelăciune cu consecințe deosebit de grave. Edilul este acuzat de omisiunea sesizării organelor judiciare. Miza este un teren din patrimoniul primăriei, dintr-o zonă bine cotată a Iașului, care a intrat în posesia unui om de afaceri cu complicitatea unor avocați, notari și funcționari publici. Sunt 15 persoane cercetate în calitate de suspecți sau inculpați. Dosarul DIICOT vizează transferul fraudulos al acestui teren de mai bine de 1300 de metri pătrați situat într-o zonă centrală a Iașului din patrimoniul public în proprietatea unui om de afaceri. Aici ar fi trebuit să fie construită o clădire de birouri, dar și pensiuni, iar primăria ar fi urmat să primească cotă parte din profit, doar că a fost construit un bloc de locuințe care au fost valorificate, primăria a rămas și fără teren și nu a primit niciun leu în schimb. Omul de afaceri și-ar fi însușit ilegal terenul primăriei în 2016 cu complicitatea unor notari, avocați, dar și funcționari publici, spun anchetatorii. Procurorii au ridicat documente de la primărie, perchezițiile au durat o zi întreagă, au fost vizate mai multe servicii din instituție, un funcționar public de la cadastru a fost reținut, city managerul, care era viceprimar, la data la care spun procurorii au fost comise faptele, este cercetat sub control judiciar, de asemenea primarul Mihai Chirica este inculpat în acest dosar. Edilul Iașului este cercetat în stare de libertate. Situația ieșit la iveală la aproape 5 ani după ce, spun procurorii, a fost comisă ilegalitatea. Acum anchetatorii au venit după dovezi. O serie de documente au fost depuse chiar de mine și o parte din documente mi s-a raportat că sunt depuse de un coleg de-al meu, colegă. Ceea ce nu a putut să îmi arate ca și document, dar probabil că lucrul ăsta le va demonstra pe parcurs. Situația în sine este destul de gravă, nu este normal să profiți de niște acorduri contractuale și să tragi de ele într-un sens împotriva legii. Președintele Klaus Iohannis a spus că este cazul ca PNL să reacționeze politic la problemele penale ale liderilor politici locali de la Iași. Ar fi cazul să reacționeze politic și PNL-ul, dacă nu va face în următoarele zile, voi avea o discuție pe această speță. Și după ce a apărut cazul Costel Alexe, dumneavoastră le-ați cerut celor din PNL să iau o decizie. Ori partidul v-a ignorat. Mai contează vocea dumneavoastră în PNL? Vom vedea. 26 de persoane au fost audiate în dosar. Sunt 15 inculpați și suspecți. Pe lângă cei patru reținuți, fostul arhitect șef al orașului, un angajat de la cadastru, un notar și omul de afaceri care a obținut ilegal terenul, mai sunt încă 7 persoane sub control judiciar și încă 4, printre care și primarul, cercetate în libertate. Se efectuează cercetări pentru constituirea unui grup infracțional organizat, înșelăciune cu consecințe deosebit de grave, fals înscris sub semnătură privată, abuz în serviciu, precum și instigare la abuz în serviciu și fals intelectual. În urma perchezițiilor efectuate au fost ridicate documente și înscrisuri, 24.000 de euro, 18.000 de dolari, 28.000 de lei.
Prejudiciul, spun procurorii, este de 2 milioane de lei. În acest moment, reprezentanții principalelor instituții administrative din Iași sunt cercetați în dosare penale. Pe lângă primarul Iașului și președintele Consiliului Județean Iași, Costel Alexe, este cercetat într-un dosar de corupție, după ce a fost acuzat că a cerut mită 22 de tone de tablă zincată în perioada în care era ministrul mediului. Nerăbdători bucureștenii care n-au putut merge timp de aproape două luni în sălile de sport, astăzi, în prima zi de libertate, iată ce s-a întâmplat. Pentru pasionații de sport, așteptarea a luat sfârșit. După mai bine de o lună de zile, astăzi s-au reîntors în sălile de fitness. Și care trebuie să fie amplă, lucrează lent și încearcă să nu balanseze înainte înapoi. Astăzi am avut foarte clienți chiar de la prima ora dimineții. Ne-am bucurat cu toții și să sperăm că așa ceva nu se va repeta. Ne dorim să practicăm sport în continuare și considerăm că este o armă împotriva oricăror boli. Bine, genunchi afară. Bun. Sportivii au simțit lipsa orelor petrecute la sală. Sunt foarte fericit că eu sunt sportiv de performanță, sportiv de MMA și în sfârșit pot să-mi recapăt activitatea aceea de zi cu zi. Noi asta facem în fiecare zi. Este ca și o muncă pentru noi. Mai ales că eu sunt o mămică de doi băieței mici. Pentru mine chiar e important să fac un pic de mișcare. Și am avut niște probleme în greutate și acum sunt mult mai motivat. Și deschiderea sălilor și mi se pare un lucru foarte bun pentru toți. Mulți cred că închiderea sălilor nu a fost cea mai potrivită măsură. Nu mi s-a părut o măsură ok pentru că sportul înseamnă sănătate, cum știți și dumneavoastră și oricine, dar asta este situația, noi trebuie să respectăm legea. În perioada în care restricțiile au fost mai aspre, iubitorii de sport au găsit și soluții de avarie pentru a nu rata antrenamentele de zi cu zi. Dădeam ture în parc. Da, nu era același lucru, că am probleme și cu meniscul și automat joggingul nu m-a ajutat foarte, foarte mult, dar când mă simțeam eu mai stresată, mă duceam și alergam în Tineretului sau în Herăstrău. Chiar dacă și-au reluat programul, asta nu înseamnă că măsurile de protecție au fost date uitării. Ca măsură de protecție pentru practicanții de fitness, toate aparatele sunt dezinfectate înainte și după utilizare, iar masca de protecție se folosește de la recepție până la intrarea în vestiar. Sălile de sport vor fi deschise în fiecare zi până la 9 seara. Autoritatea de supraveghere financiară a publicat noile tarife de referință pentru asigurare auto obligatorie. Ele sunt valabile până la toamnă. Atenție, polițele RCA se vor scumpi. Excepție fac cele încheiate pentru șoferii între 31 și 50 de ani. Tarifele de referință publicate de către Autoritatea de Supraveghere Financiară sunt folosite de către asiguratori pentru a stabili la ce preț le vând românilor polițele RCA, iar aceste tarife au crescut pentru majoritatea categoriilor de șoferi. Cea mai costisitoare asigurare RCA va fi de 3.032 de lei și va fi plătită de șoferii sub 30 de ani cu mașini ce au o capacitate cilindrică de peste 2.500 de centimetri cubi. La polul opus, cea mai mică sumă pentru polița RCA vor plăti în 2021 șoferii cu mașini sub 1.200 de centimetri cubi și cu vârste cuprinse între 41 și 50 de ani. Doar pentru românii care au vârsta cuprinsă între 31 și 50 de ani, aceste tarife de referință au scăzut. Aceste tarife de referință se calculează ca niște medii statistice din ultimii 5 ani pentru tot ce s-a întâmplat în zona RCA-ului în acești 5 ani. Sunt polițele calculate la un an. Asiguratorii în niciun caz nu se pliază pe aceste valori. Aceste valori sunt rezultate ale primelor pe care asiguratorii le practică. Prima grupă, grupa până în 1200 de centimetri cubi, în care anul trecut, pentru vârsta de 41-50 de ani, eu iau pe cea de mijloc. O poliță, tariful de referință era 709 lei, anul acesta este 693, deci este o scădere de 2%. Dar ce înseamnă acest 693? Este un tarif de referință. Marea majoritate a mașinilor care sunt înmatriculate și circulă în România în momentul acesta, cel puțin la persoane fizice, se încadrează în clasa de bonusare B8. Adică ele au aproape 50% o reducere la vânzarea directă. Și atunci,
O poliță cu 700 de lei se vinde în realitate cu 350, 380, 400 de lei. Iar în realitatea cotidiană, asigurătorii vând între 10 și 30% mai jos decât aceste tarife de referință. Asiguratorii subliniază însă că prețurile polițelor RCA nu vor fi influențate de tarifele publicate de ASF. Aceste tarife noi publicate nu ne impactează cu nimic pe noi toți în calitate de consumatori. Aceste tarife de referință sunt adresate specialiștilor din industrie, adică celor care lucrează la calculele care stau la baza prețului RCA, se numesc calcule actuariale. Din fericire, aceste criterii de calcul nu s-au modificat, sunt în continuare extrem de importante următoarele: istoricul de daună al clientului, acea clasă de bonus-malus despre care ați auzit cu toții. E vorba de vârsta șoferului, de capacitatea cilindrică a mașinii și de puterea acesteia și, de ce nu, de zona în care circulă sau, hai să spunem, de localitatea în care este înmatriculată mașina. Șoferii se plâng că plătesc oricum prețuri mult prea mari pentru asigurarea auto obligatorie. Le-au scumpit atâta timp, atâția ani la rând, le-au tot scumpit. Nu știu dacă e chiar ok. Și nu știu dacă e chiar ok pentru persoanele până în 30 de ani, pentru că până la urmă ar trebui să fie ajutate. Sunt probabil și studenți, sunt probabil și oameni care lucrează pe salarii mici. Curând vor fi introduse prețuri de referință și pentru reparațiile auto, ceea ce va face funcțională decontarea direct obligatorie în cazul acestui tip de polițe. Astfel, toți șoferii, atunci când sunt victima unui accident, vor putea obține repararea prejudiciului de la propriul asigurator, care se va adresa apoi firmei de asigurare care a emis polița șoferului vinovat de accident. Bucureștenii vor plăti mai mult pentru parcarea de lângă bloc, începând cu anul viitor. În zona centrală, chiar și de 7 ori mai mult, adică 600 de lei pe an. Până acum, cei care stau în zona A scoteau din buzunar 84 de lei, iar bucureștenii care locuiesc la marginea orașului plăteau 37 de lei pe an. Lei de foaie. Nicușor Dan a cerut ca taxele de parcare să crească la nivelul propus de primarii de sector. Propunerea strânit revolta consilierului general PSD, Aurelian Bădulescu. Aici este vorba de o solicitare care a venit în ansamblu semnată de toți cei 6 primari de sector. Taxa pentru utilizarea locurilor publice ca parcări de reședință, de loc să trecem suma pe zi, să o trecem pe an. Nu trebuie să întrebăm bucureștenii și de ce faceți următoarea chestiune, adică de ce pe an? Dacă eu sunt proprietarul mașinii doar 4 luni pe an și după aceea vreau să o vând, cum îmi iau eu diferența de bani de la cât am fost în proprietatea mașinii sau a locului de parcare și până la sfârșitul anului? Că așa vrem noi, lăsăm banii la primar, nu ne gândim și noi la bucureștean. Edilul Capitalei a refuzat să dea replica. Amendamentul i-a trecut cu 34 de voturi pentru, 18 împotrivă și 2 abțineri. Astfel, din ianuarie, bucureștenii vor plăti între 300 și 600 de lei pentru un loc de parcare de reședință în funcție de zonă. Până acum, tarifele variau între 37 de lei pe an în zona D și 84 de lei pe an în zona A. Taxele noi sunt și până la de 7 ori mai mari ca cele vechi. Locuitorii capitalei spun că măsura este incorrectă, având în vedere că vor plăti mult mai mulți bani pentru aceleași locuri prost întreținute. Este mașina mea mai în siguranță dacă plătesc un tarif mai mare? E un serviciu în plus? Se ocupă cineva mai mult de acest serviciu pentru care eu plătesc o taxă anuală? Nu. Și atunci am schimbat culoarea, am schimbat vopseaua, ce am schimbat pensula. Toată lumea parchează fiecare unde cum poate. Nici în centrul Bucureștiului nu cred că sunt trasate linii pentru locuri speciale amenajate de parcare. Cea de acum e prea mică, asta e clar. Dar dacă s-ar rezolva și aș putea să circul pe acest trotuar bună oară cu mai multă larghețe, fără să mă dau la o parte, și mi s-ar spune că ăia 600 de lei au ajutat la asta, ar fi, într-adevăr, o corectitudine. Disputele despre costul locurilor de parcare există nu numai în București, ci și în alte capitale din Europa. Mai nou, în orașe precum Londra, cuantumul taxei depinde și de nivelul emisiilor de dioxid de carbon. Însă nici salariile românilor nu se compară cu cele ale altor europeni. În timp ce locuitorii din centrul Bucureștiului vor plăti 600 de lei pe an pentru un loc de parcare, în Viena oamenii care stau în centru achită deja 120 de euro pe an. În Londra este o taxă echivalentă cu 185 de euro pe an. În Amsterdam este o taxă de 284 de euro, iar în Oslo de 400 de euro pe an.
Există o serie de tarife neschimbate în București pentru parcările din zona 0, marcate cu panouri galbene și linii albastre. Aceste locuri administrate de compania Parking București costă între 2,5 și 10 lei pe oră. E scandal în primăria capitalei. Consilierii USR Plus amenință că nu vor vota bugetul dacă primarul general Nicu Șordan nu îi va da drept de semnătură viceprimarului Plus Horia Tomescu. Miza e mare, bugetul de 355 de milioane de lei al administrației spitalelor și schimbarea managerilor de spital. Nu sunt cerințe noi, sunt promisiunile cu care am candidat. Principala obiecție pe care o are USR Plus nu e asupra afilierii politice a unor oameni, ci asupra modului în care au ajuns acolo. Că au ajuns pe baza unei pile, că au ajuns prin detașări. Pentru noi foarte, foarte important este să fie făcute concursuri. De asta, de exemplu, de o lungă vreme, mult înainte să apară tragediile din ultima perioadă, am cerut închiderea mandatului directorului ASSMB și deschiderea într-un concurs public în care să poată aplica toți profesioniștii pentru funcțiile respective. Trebuie încheiate mandatele care au fost pe vremea doamnei Firea puse cu mânuța și deschise concursuri astfel încât orice profesionist, indiferent de preferințele politice, să poată să servească capitala. De cealaltă parte, cei de la PNL spun că viceprimarul Horia Tomescu este susținut de fostul ministru al sănătății Vlad Voiculescu, care ar avea o influență majoră în această dispută. Aceștia spun că organizarea concursurilor este doar un pretext al celor de la USR Plus, care știu că au fost demarate procedurile pentru schimbarea managerilor, iar concursurile ar urma să fie organizate în jurul datei de 15 iunie. Mi-aș dori să existe reluarea dialogului între consilierii de la USR Plus cu primarul general, pentru că suntem în luna aproape mai și nu avem un buget general votat în Consiliul General. Înțeleg că există un apetit pe partea de sănătate din partea domnului viceprimar și apropierea de domnul Vlad Voiculescu poate să fie un criteriu, dar e mai puțin important cine are semnătura. Dacă toți agrem niște principii, și anume că vrem să meargă sistemul de sănătate, că spitalele din București sunt prioritate, că nu mai vrem politizarea funcțiilor din administrația bucureșteană, atunci, credeți-mă, semnătura e ultimul lucru de care trebuie să ne preocupăm. E vestea care face înconjurul planetei și are o relevanță foarte mare pentru ce se pregătește în România. Câți oameni credeți că s-au infectat după concertul de la Barcelona? Răspunsul după o scurtă pauză, rămâneți cu noi. Suntem la un clic distanță de aproape orice, dar nu și când vine vorba despre plata taxelor și impozitelor. Multor români le place în continuare să meargă la ghișeu ca să le plătească. Oficial, doar 2 din 10 primării folosesc plata online. Pe lângă lipsa infrastructurii, populația nu e educată în acest sens. Asuaju de Sus, județul Maramureș, o localitate unde locuiesc 1400 de persoane și unde nimeni nu-și plătește taxele și impozitele online. Din august, primăria se digitalizează. Primarul nu știe cum se vor adapta localnicii. Pensionarii foarte mulți care nu se știu cu calculator, cu telefon, cu sistemele astea moderne și plus de asta sunt și sceptici. Omul vrea să vină la caserie să vadă cât e impostul pe clădiri, cât e pe teren, cât e pe ăla, să știe și să aibă chitanța în mână și e liniștit. Sătenii spun că alta este problema. Sunt anumite persoane care nu au acces la un cont bancar la și atunci n-au cum să plătească taxele. Să ne-ar fi mai ușor. Mai scap de un drum în plus, e un timp pierdut. Pe Milica Brândușă nu o deranjează drumurile până la primărie, mai ales de când are un vehicul electric. Toată viața și-a plătit dările direct la primărie. Dacă va veni obligatoriu, atunci vom face și noi ca toată lumea. Nu ne putem trage. Aceeași poveste și la mai bine de 600 de kilometri distanță, în comuna Măxineni, din județul Brăila. Ei nici măcar cardul nu-l suportă. Nu știu, nu sunt actualizările făcute. Sunt persoane care, de exemplu, nu s-au prezentat niciodată, nu am un CNP, nu am un buletin, nu am cum să-l identific. Statisticile oficiale arată că doar 2 din 10 primării din România folosesc plata online. Ceea ce este nevoie este să avem o planificare mai agilă, să zicem, mai dinamică, care să se adapteze mult mai rapid la cerințele și la nevoile care intervin. Noi avem o mare problemă că foarte multe aplicații au rămas nefolosite.
Dacă ne uităm la nivelul primăriilor și nu numai, avem poate în unele cazuri peste 50% din totalul softurilor care sunt în patrimoniu, care nu sunt folosite. Situația nu îi este străină ministrului Ciprian Teleman. Un elev mediocru. Așa descrie oficialul instituțiile publice din România, care ar trebui să treacă la era digitală. Unor primari le e greu să renunțe la interacțiunea cu cetățenii care vin să plătească o taxă și mai au și acolo o mică discuție despre ce se mai întâmplă prin comună. În replică, edilii nominalizați de ministru invocă lipsa fondurilor, însă digitalizarea se poate face și cu fonduri europene. Dovada vine chiar de la una dintre primăriile de sector din București. De anul viitor, plățile taxelor și impozitelor se vor face doar la astfel de aparate. Primăria sectorului 4 își propune să elimine în totalitate cozile formate la ghișeu. Nu este suficient să fim doar noi smart și noi digitalizați. Discutăm de o nevoie reală să ne interconectăm cu alte autorități locale și centrale mai ales. Beneficiile majore sunt, spun eu, pentru comunitate. Iar noi astăzi ne aflăm într-o fază destul de avansată de transformare digitală a serviciilor noastre. Dar cu o floare nu se face primăvară, așa că România este pe ultimul loc în Uniunea Europeană la capitolul digitalizare. Situația este mai mult decât sfâșietoare în India, spune Organizația Mondială a Sănătății. Sistemul sanitar e copleșit de numărul record de bolnavi. Spitalele au culoarele pline cu paturi și tărgi cu pacienți. Unii bolnavi nici măcar nu mai apucă să ajungă la spital. Guvernul, care relaxase prea devreme restricțiile, se străduiește acum să facă față situației. Criza nu a ajuns încă la apogeu. Vârful este așteptat în 2-3 săptămâni. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. La porțile spitalelor, oameni disperați așteaptă un ajutor care probabil nu va veni. Au DTP lekar aaye hain, yahan bhi sir entry nahi le rahe andar aur oxygen bhi sir khatam ho rahi hai aur patient ko serious halat hai aur oxygen khatam ho rahi road pe khade hain sir batao kya kare. Copleșite și rămase fără resurse, unele spitale refuză pacienții care nu vin cu buteliile de oxigen de acasă. Familiile bolnavilor sunt nevoite să cumpere butelii de oxigen de pe piața neagră la prețuri exorbitante. I brought my father here. There are no beds. There are people, those are in the corridors, lying on the floor. And the very first question says that show your RT-PCR test. What is the infection rate? Am I carrying oxygen cylinder? So which I wasn't aware of. I thought this is what the hospital would provide. But here if somebody dies, you know he dies because of a lack of oxygen. You cannot describe that feeling, man. Yahan leke aayi inhone pata nahi kya kitni der tak to admit hi nahi kiya, ilaaj hi nahi kara. Uske baad main baar baar kar rahi hu, andar bhi nahi jaane de rahe. Aur kal se contact karne ki koshish kar rahi hu, unke paas mobile de rakha tha, wo phone bhi nahi receive ho raha, aur aaj call aa gaya ki wo khatam ho gaye. मैं जब से रात से परसों 12:30 बजे जब से यहां से गई हूं जब से कोई बात नहीं हुई है. În fiecare zi, mii de oameni sunt duși pe ultimul drum către crematoriile care oferă servicii de incinerare în masă. These raging fires will continue all day and through the evening. The surge in cases has been so much that there's a waiting really for these bodies to be put on the pyre by family members. There's a queue outside just waiting for the final rites to end for a family member who has died of COVID-19. Numărul cazurilor crește cu câte 1 milion la fiecare 3 zile și zilnic sunt declarați câte 2.000-3.000 de morți. Experții spun că aceste statistici oficiale subminează cu mult amploarea tragediei. Numărul real al cazurilor ar putea fi de peste 30 de ori mai mare. În ceea ce privește decesele, sunt discrepanțe mari între rapoartele oficiale și numărul incinerărilor și al înmormântărilor. I'm standing right behind another crematorium, this time in South Delhi. What you can see is about 50 people at work here. They're trying to get 100 platforms ready. This is going to be a makeshift crematorium because of the increase, the exponential increase in fatalities. În fața pericolului, oamenii nu par să aștepte rugăminți pentru a se vaccina, dar nu sunt suficiente doze pentru toți. Please, police, cooperate.
În februarie, guvernul a declarat victoria asupra virusului și a permis din nou adunările mari de oameni, cum ar fi festivalurile religioase și mitinguri politice, pentru alegerile în desfășurare zilele acestea în câteva dintre statele indiene. Măsurile au venit când răul deja a fost făcut. Numărul cazurilor a început să crească în martie. Deja până la sfârșitul lunii erau de 6 ori mai multe decât la început și creșterea continuă. Experții estimează că vârful este la 2-3 săptămâni distanță. Au venit rezultatele concertului test de la Barcelona de acum o lună. Nu există niciun semn de infectare, asta spun experții medicali care au monitorizat concertul la care au participat 5.000 de oameni. Moare Barcelona! Bona tarda! Potser a un dels concerts més emocionants de la nostra vida. Testele realizate pentru toți participanții la 2 săptămâni de la concert au ieșit negative. Deși nu a fost impusă distanțarea fizică, măștile au fost obligatorii pe toată durata evenimentului. Înainte de concert, spectatorii au stat ore întregi la coadă în afara arenei, apoi au fost testați până la ultimul, înainte de a li se permite intrarea la concert. Au intrat doar cei care au primit rezultat negativ la testele rapide. Concertul din luna martie a fost organizat cu acordul guvernului spaniol din dorința de a testa în mod real dacă este posibilă reluarea evenimentelor cu mii de participanți în condiții speciale de siguranță. Urmărim cu atenție toate operațiunile NATO și nu acceptăm avertismente. Declarația vine de la ministrul rus al apărării, care susține că Moscova monitorizează cu mare atenție orice deplasare de trupe și tehnică militară în estul Europei. El a menționat expres debarcarea unei brigăzi de infanterie armatei americane într-un port din Albania, odată cu 750 de piese de tehnică militară. Rostul военной опасности способствует действиям Соединенных Штатов Америки и НАТО в европейском регионе. По повышению боевой готовности войск и усилению передового присутствия. Модернизируется военная инфраструктура, растет интенсивность оперативной боевой подготовки. Реализуется американская концепция 4x30. Подогревается националистические настроения на Украине, что провоцирует вооруженный конфликт на Донбассе, в том числе в приграничных с Россией районах. Libanul și-a mobilizat militarii pentru a lupta cu milioane de lăcuste. Elicopterele armatei au fost trimise să împrăștie substanțe împotriva lăcustelor din nord-estul țării. Până în acest moment nu au fost înregistrate pierderi majore, dar autoritățile sunt îngrijorate că vântul își va schimba direcția, iar insectele pot ajunge în sud, unde sunt întinse culturi agricole. Potrivit experților, de vină este chiar schimbarea direcției vântului. Din această cauză, milioane de lăcuste au ajuns din Arabia Saudită în Siria și Liban.